Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Când înțelegi că oamenii pot oferi doar ceea ce au în interior. Episodul 3. Curajul de a fi tu. Viața trăită din adevăr, nu din așteptări. Dar adevărata transformare nu este în înțelegere. Este în ceea ce faci cu ea. Pentru că odată ce vezi clar capacitatea oamenilor, nu te mai poți întoarce la iluzii. Nu mai poți aștepta la fel, nu mai poți spera la fel, nu mai poți rămâne în aceleași dinamici fără să știi ce faci. Și atunci apare întrebarea care schimbă totul. Dacă oamenii sunt exact atât cât pot fi, atunci eu cum aleg să trăiesc? Aici începe curajul, nu curajul de a rămâne în durere, ci curajul de a nu-ți mai construi viața în jurul limitelor altora. Pentru că, poate fără să observi, ai făcut asta de multe ori. Ai redus din tine pentru a păstra. Ai tăcut pentru a nu pierde. Ai rămas pentru a nu abandona. Dar în acest proces ceva s-a pierdut. Tu. Curajul de a fi tu începe în momentul în care nu te mai ajustezi pentru a te potrivi în ceea ce pot ceilalți. În momentul în care nu mai trăiești din așteptare, ci din adevăr. Nu mai alegi în funcție de cine poate rămâne. Alegi în funcție de cine este aliniat. Nu mai explici cine ești, existi. Nu mai convingi, nu mai aștepți să fii văzut de cineva care nu are ochi pentru tine. Și în această așezare apare ceva nou. Nu entuziasm, nu intensitate, ci liniște. O liniște profundă în care nu mai alergi după ceea ce nu este posibil. Aceasta este maturitatea. Nu să înțelegi oamenii, ci să nu te mai pierzi în limitele lor. Pentru că oamenii pot oferi doar ceea ce au în interior. Dar viața ta, în sfârșit, nu mai este construită în jurul a ceea ce nu există încă în ei, ci în jurul a ceea ce ești tu.